UMEX te învață o meserie de viitor. UMEX este partener de practică a liceelor tehnologice și școlilor profesionale pentru elevii care optează să învețe în sistemul de învățământ dual, Liceul Energetic Constanța fiind unul dintre acești parteneri. În practică facem multe proiecte interesante, mai ales acum. Proiectul cel mai nou este cu tot ce am făcut până acum pe o singură planșă. Învățământul dual, respectiv practica duală oferită elevilor din cadrul învățământului profesional, oferă ocazia să se desfășoare la UMEX practica aferentă anului de studiu într-un atelier școală de ultimă generație. Am ales profilul ăsta din cauza că mi s-a părut foarte interesant atunci când l-am făcut în subiect în clasa 7. După terminarea ciclului de practică, elevii pot opta să se angajeze cu contract individual de muncă, conform legislației în vigoare. După terminarea cursurilor, ei beneficiază de oportunitatea de a se angaja în cadrul unui operator economic care finanțează acest program. Demonstrăm ce am învățat la liceu, pe partea practică și totodată și teorie. Facem instalația electrică a unei case, disjunctoare, numele lor clasic, siguranțe, lămpi, cap-scară, cap-cruce. La acest laborator învață să pună în practică cunoștințele teoretice acumulate la orele de curs. Ei verifică circuitele electrice cu aparatele de măsură și control, realizează conexiunile între diverse aparate de măsură și control și, de asemenea, între anumite componente ale unui aparat electric. Pentru că în cei 3 ani de practică la UMEX, elevii își pot forma abilitățile care pot contura angajatul pe care societatea îl dorește. Avantajele oferite de UMEX: bursă lunară și bursă de performanță, uniformă și echipament de protecție, transport, cazare, masă, cadouri festive și experiențe de învățare extracurriculară. Beneficiile elevilor înscriși la UMEX: dezvoltarea abilităților profesionale. Elevii au ocazia să pună în practică cunoștințele dobândite în școală într-un mediu de lucru real. Integrarea pe piața muncii. Prin participarea la programul de practică duală derulat la UMEX, elevii au șansa să se familiarizeze cu cerințele și așteptările pieței muncii încă din timpul studiilor. Acesta îi pregătește pentru o tranziție mai ușoară către viața profesională după absolvire. Flexibilitate în angajare. Participarea la programul de practică duală nu impune obligația elevilor de a deveni automat angajați ai UMEX. Aceștia pot decide să-și continue studiile sau să caute alte oportunități de angajare după finalizarea programului.